Salutare, dragi apicultori! Aș vrea să vă arăt foarte scurt cum se pune la clădit o magazie. Cum se pot clădi ramele dintr-o magazie. Am aici o magazie cu foițe, doar cu foițe. Dacă aș da așa toată această magazie stupului, albinele nu vor clădi, vor rămâne jos pe ramele de cuib, vor intra în frigurile roitului ca și cum n-ar avea spațiu deloc. Și atunci intercalez ramele, pun 5 rame clădite și 5 rame neclădite. Așa că îmi iau de aici 5 clădite. Și vom pune așa, punem o ramă clădită, o foiță, o ramă clădită, o foiță, o ramă clădită, o foiță, o ramă clădită și prefer să pun ultima ramă clădită și am lăsat două foițe acolo. Cam așa pun eu la clădit. Se mai poate pune și se poate aranja și central. Pot fi puse ramele clădite în centru și foițele pe margini, dar mie cel mai mult îmi place să fie intercalate ramele. Cam acesta este secretul clădirii magaziilor. Multă sănătate vă doresc și o vreme mai bună decât am eu astăzi, în care este frig. Să avem un sezon bun și miere multă.